Deci, toți așteptați oare ce va fi în 2026? La sigur și voi. La fel ca și mine, sperăm să avem un an mai bun decât 2025, fiindcă 2025 a arătat ce poate. Mulți ați întâlnit greutăți, au fost foarte multe divorțuri, apropo. Da? În 2025, cuplurile karmice s-au distrus, au dispărut. Cei care n-au reușit în 2025, stați liniștiți că vine 2026, primele 3 luni, încă urmează divorțuri. Ceea ce nu s-a reușit în 2025 se mai curăță în primele 3 luni a lui 2026. Deci, dacă credeți că după anul nou o să respirăm ușurel, nu. Mai avem de lucru. Pentru că 2026, da, vine cu energii extraordinare, destul de bune, energiile unui nou început, dar acel nou început va fi simțit doar pentru cei care au ascultat fluxul Universului. N-au ezitat, nu s-au împotrivit și au scăpat de ceea ce trebuia să scape. Fie prieteni, fie serviciu, fie țară, fie parteneri, indiferent ce trebuia să lăsați în urmă și n-ați reușit în 2025, e de dorit în primele 3 luni maxim al lui 2026 să o faceți. Anul 2026 e mai numit și anul sabiei, un an al rupturilor, revelațiilor și noilor puteri. Karmic are loc încheierea unui ciclu de 9 ani la nivel colectiv. 2026 este anul în care omenirea trece de la supraviețuire la creație conștientă. Nu este un an deloc liniștit. Este un an determinat, un an de alegeri finale și începuturi imposibil de evitat. Dar și un an foarte rapid. Energia numerologică a anului 2026, da, este sub numărul 1. Creare, prăbușire, conducere, revelație. Anul în care puterea interioară nu mai poate fi ignorată. Tot ce nu este autentic se rupe, vreți voi sau nu. Tot ce este în acord cu sufletul înflorește extraordinar de mult. Anul aduce noi lideri globali, mișcări sociale spontane, renaștere economică în alte centre decât cele tradiționale, schimbarea industriilor, apariția profesiilor noi, trezirea spirituală colectivă. Totodată, 2026 este unul dintre cei mai importanți ani după 2020. Astrologii, apropo, îl consideră începutul unei noi ere, anul deciziilor dure, anul instabilităților climatice și geopolitice, anul în care tehnologia explodează la nivel imposibil de oprit. Treziri spirituale bruște, lideri tineri, neașteptați, revoluții în psihologie, medicină, energie, dezvoltarea sistemelor vechi, renașterea personală în stil Phoenix. Lumea veche, deci, cade, dragii mei. Sistemele nedrepte sunt expuse. Tehnologia domină, examene apar, maturizare forțată, noi reguli, la care toți ne vom supune. Deci, relațiile umane se resetează masiv. Relații karmice se rup, apar cupluri de destin, oamenii nu mai acceptă manipularea, parteneriatele false se dizolvă, iar 2026 cere maturizare emoțională. Carieră și profesii, da? Aici schimbările sunt la fel de globale. Experți spun că 35 din profesiile actuale dispar. Apar profesii noi, cum ar fi energeticieni, terapeuți ai conștiinței, manageri, ai freelancing-ul explodează, apropo. Este anul în care omul înțelege că trebuie să lucreze ceva al său, să poată lucra de acasă, să fie mult mai liber. În economie, la fel, este începutul unui nou ciclu. Nu este prăbușire, este reconfigurare. Banii se mută spre tehnologie, energie verde, wellness, psihologie, spiritualitate. Apar noi centre economice regionale. Țările mici pot deveni foarte puternice prin inovare. Criptomonedele reintră în atenție, apropo. Dacă vorbim de sănătate,
Aici vindecarea are loc prin conștiință. 2026 accelerează terapiile energetice, medicina vibrațională, hipnoterapia, neurotehnologiile, abordarea preventivă, holistică. Corpul este adevăr. În sfârșit, oamenii înțeleg. Minciuna spirituală creează boală. Toate emoțiile voastre nespuse, înghițite, astupate, ele la fel creează boală. Și aici, în sfârșit, are loc deșteptarea, da? Când noi înțelegem că lucrul profund cu subconștientul aduce cele mai mari revelații, aduce cele mai mari însănătoșiri și echilibrări psihoemoționale. Și de aici începe și sănătatea noastră, pentru că într-un corp sănătos, mintea, în primul rând, trebuie să fie sănătoasă. Și aici o să fac o mică publicitate. După cum vedeți, hipnoterapia, numerologia va avea o putere enormă în anul viitor. Eu am cursul potrivit pentru tine. Cursul de Hypnohealing, care mai este și acreditat internațional, îți oferă acel instrument sigur care poate ajuta orice persoană din jurul tău, orice client, chiar și de la distanță, fiindcă metoda te ajută să lucrezi de la distanță. Deci, mai departe, politica și geopolitica. Apar lideri noi în sfârșit, tineri, schimbări rapide, lideri neconvenționali, sistemele vechi sunt în criză, alianțele se risipesc, tensiunile în zone necunoscute, valuri de reforme bruște. Este anul în care se creează o nouă hartă de putere. Și foarte important că apar noi lideri politici și aceștia sunt tineri. Se vor schimba fețele care le vedeți des la televizor, în ziare și peste tot. Multe persoane din politică, apropo, vor dispărea. Unii chiar la mod direct vor dispărea. Nimeni nu va ști ce cu ei, ce se întâmplă, unde au dispărut. Alții pur și simplu își vor da demisia fără nici o explicație și după iarăși vor dispărea. În schimb, cei tineri vor veni cu noi idei, noi viziuni apte pentru ziua actuală, care sunt capabili să schimbe această lume, ceea ce noi toți așteptăm tare de mult. O nouă eră spirituală, profeți, vizionari, lideri luminoși, școli noi de conștiință, interes mărit pentru regresii, hipnoterapie, numerologie, activări spontane ale intuiției, mulți veți simți. Este anul în care oamenii obișnuiți au revelații neobișnuite. Și ce se schimbă în viața oamenilor, oare? Oamenii încep să se mute în alte țări, orașe. Apare un magnetism specific între oameni. Nimic absolut nu poate fi explicat. Se schimbă profesiile, în masă chiar. Își schimbă grupurile sociale, prieteniile se resetează. Relațiile karmice se finalizează, cum am mai spus, fără dramă și fără război. Apar ghizi noi în viața oamenilor, mentori, terapeuți, profesori spirituali și destul de calitativi, iar cei lași, cei pseudo-lideri, iarăși pur și simplu vor dispărea parcă n-au fost niciodată, nimeni nu-i aude și nu-i vede. Natura, apropo, tot ne va da de știre. Va arăta că ea la fel este importantă și trebuie să fie ascultată. Chiar de la începutul anului vor fi furtuni, se așteaptă avalanșe. Apropo, cei care plecați în munți la odihnă, fiți foarte atenți. Duceți-vă în locuri sigure și nu încercați soarta, vă rog. Cum am zis, vor fi furtuni, vor fi încă incendii la început, vor fi otrăviri în masă, vor fi viruși interesanți care preponderent vor afecta copiii. Avem grijă de copiii noștri în 2026. Vara se așteaptă secetă. Deci avem grijă de roadele noastre. Udăm la timp și strângem roada la timp. Facem, apropo, și rezerve. Anul acesta nu vindeți totul. Toată roada, mai puneți și ceva deoparte, mai ales pentru 2027. Și ar fi bine și conducerea să asculte acest sfat, da? Să nu exporte mai mult decât trebuie. Haideți să vedem care sunt cele mai interesante și importante luni a acestui an, 2026. Luna aprilie este lună de trezire colectivă.
adevăruri șocante. O să iasă niște adevăruri care, într-adevăr, o să vă lase cu gura căscată. August 2026 este un punct de destin, schimbări masive și iarăși surprinzătoare. Octombrie 2026, decizii karmice foarte mari, închideri și începuturi destul de bune. 2026 mai este și un an al fricii. Este un an în care Universul pune fiecărui om oglinda în față și spune: acesta este adevărul. Acum creează viața pe care ai fost menit să o trăiești. Este anul în care adevărul învinge, destinul se activează, liderii se ridică, vechiul cade, noul intră fără să ceară permisiune. 2026 mai este și un an al focului și al apei, două stihii care va conduce acest an. Deci, se mai prevăd și inundații, se prevăd și incendii, dar cel mai urât este faptul că se așteaptă acte teroristice. Și aici fim atenți. Vă străduiți să nu fiți în locuri foarte aglomerate. Tot ce ține de religie, la fel, vor intra multe schimbări, multe mulțumiri și nemulțumiri, atât pe plan spiritual cât și politic. Oamenii nu vor mai tăcea, vor începe să se expună. Deci, așteptăm meeting-uri, așteptăm flash mob-uri, așteptăm proteste, da? Și asta e partea cea mai bună. Sperăm că totul va trece bine și nimeni nu va suferi. Fiți atenți, dragii mei. S-ar părea că vorbesc doar despre lucruri negative, dar sunt momente la care trebuie să atrageți atenția. Dacă să vorbim de pozitiv, într-adevăr, este anul noului început. Anul în care absolut tot ce vă puneți în plan poate fi realizat, mai ales dacă mergeți în pas cu timpul actual și schimbările actuale, da. Este anul care merge foarte rapid. Schimbările vor fi extrem de rapide. Ne putem trezi peste noapte cu anunțuri care ne las șocați și nu știi cu ce să te apuci, de ce să te apuci și cum să reușești. Deci în acest an vor reuși cei care se pot adapta foarte bine. Dacă ești greu de mișcat, îți va fi foarte greu. Deci, de la început, exersăm adaptarea rapidă, absolut, pentru orice situație. Să trecem la descrierea fiecărei cifre în parte. Știu că toți vă întrebați, dar pentru mine, cum va fi acest an? Păi da. Începem cu cifra 1, cei născuți pe data de 1, 10, 19 și 28. Cum va fi 2026 pentru voi? Voi sunteți oamenii sub influența soarelui. Energia cifrei 1 este energie de lider, inițiator, pionier, învingător, creator de drumuri noi. Pentru cifra 1 2026 este un an universal și reprezintă anul de aur, startul unui ciclu de 9 ani, un reset complet și o relansare personală extraordinară. Da, există și o problemă. Dacă ai nesiguranță, lipsă de încredere, teamă de conflict, obiceiuri de a te lăsa pe ultimul loc, atunci impulsul anului îți poate crea blocaje extreme și epuizante. Două manifestări posibile este extaz și hipervoință, sute de idei, energie mare, entuziasm, viziuni mărețe, dar neancorate, riscul de a face prea multe. Apariție, lipsă de valoare de sine, nu pot, nu merit, lipsă de energie, blocaj mental, frică de schimbare. Recomandări pentru tine: curăță rutina, restanțele, datoriile, relațiile toxice. Anul cere spațiu liber, nu te lăsa folosit, învață să spui nu, fără testări rapide. E anul în care trebuie să experimentezi. În 2026, cifra 1 construiește fundamentul pentru 9 ani. Deci, atât în carieră, finanțe, identitate personală. Concluzia voastră cea mai mare. Este un an extrem de favorabil pentru voi. Un an plin de oportunități, bani, proiecte noi, progrese rapide. Doar dacă ești în energia victimei sau salvatorului, vei trece pe lângă succesul acestui an.
Pentru cifra 2, cei născuți pe data de 11, 20, 21, sunteți sub energia lunii, da? Sunteți senzitivi, empatici, aveți un simț psihologic superb. Pentru voi contează relația, pentru voi contează emoțiile, pentru voi contează starea psihoemoțională. Și atunci când nu sunteți în apele voastre, apare dezastru absolut în toate domeniile. Anul în care voi trebuie să puneți baza comunicării și baza diplomației. Voi luați totul foarte profund, uneori chiar prea profund. Rana voastră principală este nu merit iubire, nu sunt suficientă. Mulți cu cifra 2 când spun nu am nevoie de relații, în realitate spun mi-a fost prea greu. M-a durut prea mult și de asta nu mai vreau nimic. 2026 pentru cifra 2 este un an surprinzător de bun, apropo. Energia cifrei 1 acestui an mobilizează, energizează, scoate din stagnare, aduce noi relații, inspiră independență, vindecă rana abandonului. Ce trebuie să faci tu, cel cu cifra 2, în 2026? Creează insule de siguranță emoțională. Timp pentru tine neapărat, spațiu în care te simți protejat. Alege oameni care sunt disponibili emoțional, fără reparații umane. Conectează-te cu nevoile tale reale. Învață să te pui pe primul loc în sfârșit. Investește în dezvoltarea ta personală. Deci, în concluzie, pentru cifra 2, este un an destul de bun pentru voi. Aveți un progres interior, decizii sănătoase vin, relații vindecate, creștere profesională, doar cu o singură condiție: dacă nu te autodizolvi în oamenii nepotriviți. Cifra 3, cei născuți pe 3, 12, 21 și 30. Voi sunteți despre expansiune, energie superbă, creativitate, magnetism, prosperitate. Cei născuți sub vibrația lui Jupiter au o natură ambițioasă, strălucitoare, magnetizantă. Ei atrag oamenii, oportunitățile și, în special, resursele. Cele mai principale caracteristici ale voastre sunt: aveți un farmec natural și un magnetism înnăscut. Adorați prosperitatea, iar nivelul vostru de bunăstare influențează direct calitatea și caracterul vostru. Nu vă simțiți deloc bine în sărăcie sau neajunsuri, da? Abundența vă echilibrează, sunteți și foarte creativi și ușor știți să ieșiți din sărăcie, apropo. Există oameni cărora bogăția le degradează caracterul, dar nu este și despre cifra 3. Bogăție vă fac doar mai buni. 2026 pentru cifra 3. Anul 1 focalizează energia triplă, o aduce în centru. De obicei, 3 vede tot, se răspândește în 100 de părți, 100 de direcții. În 2026, universul te obligă să te concentrezi într-o singură direcție sau cel puțin măcar 3. Înlătură tot ce nu este prioritar. Învață să deleghezi, activează-ți creativitatea, ideile tale vor avea succes major doar dacă le duci până la capăt. Lucrează la starea ta interioară. Dacă nu ai stare de bucurie, nu vei avea rezultate. Ai nevoie de starea ta superbă de excelență, nu doar de disciplină. Rezultat posibil este succesul mare. Eșecul poate veni doar dacă rămâi risipit și nepregătit energetic pentru 2026. Este anul în care, în sfârșit, puteți construi stabilitatea voastră, atât psihoemoțională, cât și fizică și numai decât prin abundență. Materialul la voi se extinde în 2026. Deci, planificați totul minuțios, dacă e nevoie, mai strângeți un pic de bani și veți reuși să achiziționați tot ce vă puneți în plan. Eu vă felicit! Cifra 4. Cei născuți pe data de 4, 13, 22 și 31. Sunteți sub influența lui Rahu. Cifra 4 reprezintă mintea, sistemul, structura și numai decât disciplina. Este sora logică a cifrei 7, ambele făcând parte din axa nodurilor lunare.
Caracteristicile celor cu 4: gânditori, analitici, foarte practici, rigizi în schimbare, dificili în adaptare, predispuși la negativism mental, suspicioși. O greșeală frecventă este că confundăm 4 cu ordine. În realitate, cifra 4 nu este despre ordine. Ce haos pot face ei, numai ei cunosc cum îl fac. Nu este despre sistem. Poate avea haos în casă, dar sistem în minte. Nimic, apropo, câteodată nu se leagă. Anul 1 pentru voi este un an cu multe provocări. 2 sarcini majore pentru cifra 4 în 2026. Să acționeze, nu doar să gândească. 4 analizează până rămâne imobil. 2026 îl forțează să decidă mai repede, să acționeze imediat și nu mai amâna, te rog, absolut nimic. 2. Transformarea mentalității. Negativismul îl va costa scump. Mentalitatea determină nivelul de viață. 2026 îi pune față în față cu această realitate. Vulnerabilități în 2026. Amânarea, frica de schimbare, crize financiare datorate indeciziei, conflicte cu cei dragi, autosabotaj mental. Ce îi ajută? Coaching, psihoterapie, hipnoterapie, disciplină mentală, acțiuni mici și consistente, decizii rapide, atent, expunere la oameni pozitivi. Pentru 4, 2026 este foarte rapid. Dacă o să chibzuiți prea mult, dacă o să stați foarte mult pe gânduri, o să ratați extrem de multe posibilități de dezvoltare și avansare. Deci învățați să vă adaptați rapid și să acționați rapid prin decizii la fel rapide. Cei născuți pe data de 5, 14 și 23, cifra 5, oamenii sunt sub influența lui Mercur. Sunt comunicatori, negociatori, oameni ai schimbării și ai libertății, spontani, inteligenți, curajoși, adaptabili, buni în networking, magnetici, social, predispuși la oportunități rapide. Tind să caute scurtături financiare. Riscuri pentru cifra 5. Investiții proaste, piramide financiare, proiecte nefinalizate, instabilitate. 2026 pentru cifra 5 este perfect pentru energia sa. Îi aducem noi oportunități, noi proiecte, schimbări rapide, multă inspirație, vânt în pânze, mai știți foarte bine să faceți și acest an îl va aduce foarte frumos. Ce trebuie să facă 5 în 2026? Renunță la ideea de noroc gratis. Alege o direcție și rămâi acolo, te rog. Finalizează proiectele începute. Folosește oportunitățile noi, dar cu discernământ. Concluzie pentru cifra 5 în 2026. Unul dintre cei mai norocoși ani. Bani, proiecte, călătorii, creștere rapidă. Așa că eu vă felicit și să aveți un an cât mai prosper. Cifra 6, cei născuți pe 6, 15, 24. Voi sunteți despre iubire, frumusețe, estetică, responsabilitate, armonie, relații armonioase, echilibru, perfecționism, filozofie interioară. Sunteți oamenii care vor să îmbunătățească această lume. Aveți o înțelepciune născută și o sensibilitate profundă. Provocarea majoră pentru 6. Lipsa limitelor și sacrificiul inutil. În 2026, pentru cifra 6, vor fi multe oportunități, idei noi, creativitate, deschidere spirituală, schimbări în carieră și în relație. Este un an destul de bun, dar necesită o condiție. Spune da propriei vieți. Încetează să te mai sacrifici și implică-te în spiritualitate. Recomandări pentru cifra 6. Stabilește limite sănătoase. Nu mai spune da altora și nu ție. Construiește-ți imaginea unui viitor liniștit,
plin de sens. 5 minute pe zi de vizualizare pozitivă foarte puternic pentru cifra 6. Nu căuta perfecțiunea, caută, te rog, progresul. Aveți un an foarte oportun, idei noi, realizare, armonie, relații noi sau relații vindecate, doar dacă nu vă pierdeți în oamenii nepotriviți. Cifra 7. Cei născuți pe data de 7, 16 sau 25. Sunteți considerați analitici, intuitivi, observatori, fini ai naturii umane. Ei văd oamenii ca pe o carte deschisă și au un mod de gândire destul de profund și uneori retras din lume. Sunteți foarte intuitivi, profund analitici, orientați spre spiritual, introspecție. Pot părea din altă lume câteodată. Nu toți vă înțeleg. Uneori se izolează emoțional. 2026 pentru cifra 7 susține energia succesului. De aceea anul aduce provocări importante doar ca tu să ieși din zona de confort. 2 sarcini importante pentru cifra 7. Necesitatea de a se manifesta, de a se afirma. Asta nu înseamnă să se urce pe scenă, ci să se includă pe ei însăși în deciziile zilnice. Să nu mai trăiască doar pentru alții, să își exprime nevoile și să își revindece spațiul personal. Problema 7-lor este că ei tind să dispară, să se retragă, să se evite. Dezvoltarea instinctului de învingător, nu în sens agresiv, ci în sensul de eu pot, eu merit, eu reușesc. Pentru femeile cu cifra 7 pot deveni dure, tăioase în reacții, energii de autoapărare. Trebuie să își tempereze nevoia de a mușca înainte să fie rănite. Riscurile care vin în 2026. Retragere excesivă, depresie, izolare, pierderea contractului cu propria viață, lipsa direcției. Nu știu unde merg, nu știu cine sunt, nu știu ce să fac. Ce ajută? Obiective clare, activarea încrederii în sine, cultivarea unei stări de eu pot, eu merit și eu voi reuși absolut totul. Exprimarea emoțiilor, comunicarea sinceră, mai ales cu voi însăși. Cifra 8. Cei născuți pe data de 8, 17, 26. Sunteți despre putere, maturitate, karmă, disciplină, bani, renaștere, responsabilitate. Este arhetipul constructorului de imperii, al celui care poate duce în spate imposibilul. Caracteristici ale cifrei 8. Rezistență fenomenală, capacitate de muncă uriașă, disciplină, abilitate de a construi sisteme complexe, resurse financiare puternice, predispoziție spre sacrificiu excesiv. 8 duce tot, oricât ar fi de greu, chiar și când nu mai e nevoie. Ei finalizează proiecte care nu mai servesc pe nimeni, doar din principiu intern. Trebuie să termin ce am început, altfel eu nu pot. 2026 pentru cifra 8. Acest an poate fi destul de inconfortabil, imprevizibil, nesigur, prea schimbător, dar în același timp fenomenal de eficient pentru bani, rezultate și avans profesional. Ce aduce 2026 pentru cifra 8? Multă incertitudine, multe schimbări. Vouă nu vă place terenul care se mișcă sub picioarele voastre, iar acest an este exact despre aceasta, dar este și catalizatorul unei transformări uriașe. Al doilea lucru este că acest an aduce un nou nivel de inspirație, idei noi, proiecte noi, modificări de direcție, restructurări, oportunități financiare mari. Evoluție financiară majoră. Deși emoțional anul e greu, rezultatele sunt mari. Ce trebuie să facă cifra 8 în 2026? Rămâi calm, rece, calculat, așa cum știi. Sistemul tău interior te va salva. Învață să te odihnești. 8 nu știe să se odihnească, să se regenereze. Acceptă schimbările. Ele sunt necesare pentru creșterea ta. Nu te mai agăța de proiecte moarte. Saturn pedepsește consumul inutil de resurse și energie. Concluzie pentru cifra 8. Aveți rezultate mari,
creșteri financiare, idei noi, transformare profesională, disconfort, instabilitate emoțională, necesitate de a renunța la control. Și aveți grijă de sănătatea voastră, energia voastră și resursele voastre personale. Cifra conștiinței 9. Cei născuți pe data de 9, 18, 27. Sunteți carismatici, idealiști, luptători, pasionali, orientați spre misiune, vizionari, protectori, sensibili la nedreptate. Riscul major pentru cifra 9 să cadă în rolul de victimă sau salvator. 2026 pentru cifra 9 este destul de pozitiv, dar are un mare pericol: risipirea energiei în problemele altora. Mă sacrific, ajut pe toată lumea, mă pierd pe mine. Ce trebuie să facă 9 în 2026? Închide portițele energetice, repară problemele vechi, închide ciclurile incomplete, nu mai dărui în gol. Focusează-te pe misiunea ta reală, ce îți aprinde sufletul. Dă valoare, dar fără autosabotaj. Calitatea cifrei 9: sunt lideri ai inimii. Concluzie pentru cifra 9: sunteți pozitivi, energie mare, inspirație, progres în misiune, doar dacă se pierde în salvări inutile, pierde absolut toate posibilitățile personale. Cifra 9. Gândiți-vă la voi, învățați să vă concentrați pe voi și anul 2026 o să vă învețe și o să vă aducă aminte. Dacă nu ascultați Universul, veți simți pe propria piele cum e să fii ghidat cu biciul atunci când nu asculți. Fiindcă cifra 9 mai sunt și așa un fel de mazohiști, da? Iubiți durerea, iubiți adrenalina. Când nu înțelegeți cu binișorul, trebuie să vină cineva să vă dea peste mânuțe sau cu bețișorul, să vă opriți, să vă reorientați și să înțelegeți că în această viață totul poate fi obținut destul de ușor, doar dacă vă concentrați și pe voi. Toți ceilalți pot fi salvați doar dacă voi aveți suficientă energie, da, și resurse pentru aceasta. Deci, în concluzie, 2026 este un an destul de prosper pentru majoritatea cifrelor, dar necesită păstrarea unor anumite condiții. Activitate, nu stăm pe loc, nu gândim mult, acționăm, ne adaptăm, nu ne sacrificăm, da, ne concentrăm pe noi, imaginea publică, interesele personale, revenim la misiunea personală, dacă nu o cunoașteți, o găsiți și foarte mult contează starea voastră psiho-emoțională. Pentru reglarea ei sunt o mulțime de instrumente. Dacă nu știți ce anume instrumente să folosiți, veniți la mine. Eu vă ajut, prin numerologie vă direcționez, prin hipnoterapie vă salvez și vă tratez subconștientul vostru. Vă felicit absolut pentru toți, vă urez un an cât mai prosper, să treceți cât mai ușor și să prindeți toate oportunitățile anului 2026. Iar eu sunt Elizaveta Moscalciuc și vă sunt alături de fiecare dată când aveți nevoie.